Și că era odată un moșneag și o babă. Și moșneagul avea o fată și baba iar o fată. Fata babii era slută, lenișă, țăfnoasă și rea la inimă. Dar pentru că era fata mamii, salinta cum salintă Ioara în laț, lăsând tot greul pe fata moșneagului. Fata moșneagului însă era frumoasă, harnică, ascultătoare și bună la inimă. Dumnezeu împodobise cu toate darurile cele bune și frumoase. Ei, dar această fată bună era horopsită și de sora așa de scoarță și de mama așa vitrigă. Apoi noroc de la Dumnezeu că era o fată robace și răbdătoare, că și altfel ar fi fost vai și amar de pielea ei. Ei, și fata moșneagului la deal, fata moșneagului la vale, ea după gătejă prin păduri, ea cu tăbuiețul în spate la moară, ea în sfârșit, mă rog, în toate părțile după treabă. Cât era zăudica de mare, nu-și mai strângea pișoarele. Dintr-o parte vinea și în alta-ți duce, și apoi baba și cu odorul de fică tot cârchitoare și nemulțumitoare erau. Pentru babă, fata moșneagului era piatră de moară în casă, iar fata ei busuior e pus la icoane. Și când se duceau amândouă fetele în sat la șezătoare, Sara, fata moșneagului nu se încurca, ci torcea câte un șur plin de fusă, iar fata babii îndruga și ea cu mare ce câte un fus. Și apoi, când veneau amândouă fetele acasă noaptea târziu, fata babii sărea iute peste pârleați și zicea fetei moșneagului să-i dea șurul cu fusele ca să-i ții până va sări și ea. Atunci fata babii și-a vicleană, cum era, lua șurul și fuga în casă la babă și la moșneag, spunând că e o torsă acele fusă. Ei, Doamne, Doamne, în zadar fata moșneagului spune în urmă că acela este lucrul mâinilor sale, că și îndată o apucau de obraz baba și cu fică să-și trebuia numai decât să rămâie pe-a lor. Ei, și când vinea duminica și sărbătorile, fata babii era împopoțonată și netezătă pe cap, de parcă o linsă sărvițăie. Nu era joc, dar nu era clac în sat la care să nu se ducă fata babii, iar fata moșneagului era oprită cu asprimii de la toate acestea. Și apoi când venea moșneagul de pe unde era dus, mă rog, gura babii umbla cum umblă mielița, că fata lui nu ascultă, că-i ușadică, că-i legește, că-i să-i rău, că-i laie, că-i balaie și mă rog, că s-o alunge de la casă, s-o trimeată la slujbă unde știe, că nu-i de chip să o mai țâie, pentru că poate să nărăvească și pe fata ei. Moșneagul fiind un gură cască, mă rog, sau cum îți vrea să-i ziceți, să uita în coarnele ei și ce-i spunea ea sfânt era. Din inimă, bietul moșneag, ei, poate că ar mai fi zis câte ceva, dar acum apuca să cânta găina în casa lui și cocoșul nu mai avea nicio trecere. Și apoi ea să-l fi pus păcatul să întreagă cu dede ochiul, că-și baba și cu fică să-l umpleau de botga proste. Ei, și cum vă zic, într-una din zile, moșneagul fiind foarte amărât, decât îi spunea baba, chema fata și-i zise: Draga tati, da, tătucă, ia ca ce-mi tot spune maică ta de tine, ce? Că nu asculți, că ești ră de gură și înnărăvită și că nu este chip să mai stai la casa mea. Vai, tătucă. De aceea, du-te și tu încotro te-o îndrepta Dumnezeu ca să nu se mai facă gâlșeavă la casă din pricina ta. Bine, tata. Da, te sfătuiesc ca un tată și-ți sunt, că ori și unde te-i duce să fii supusă, blajână și harnică, că-și la casa mea tot ai dus-o cum ai dus-o, că mai fost și mila părintească la mijloc. Dar prin străini, Dumnezeu știe peste și soi de sămânță de oamenii da, și nu ți-or putea răbda cât ți-am răbdat noi. Bine, tătucă. Atunci beata fată, văzând că baba și cu fică s-a voiesc cu orice preț o alungi, sărută mâna tatsu și cu lacrimi în ochi pornește în toată lumea, depărtându-se de casa părintească, fără nicio nădejde de întoarcere.
Și merse cât merse pe un drum, până și din întâmplare ieși în cale o cățălușă bolnavă, ca vai de capul ei și slabă de numărai coastele. Și cum văzu pe fată, îi zise: Fată frumoasă și harnică, fieți milă de mine și mă grijește că ți-o-i prinde și eu bine vreodată. Atunci fetii se făcu așa de milă și luând cățelușa, o spălă și o griji foarte bine, apoi o lăsa acolo și-și căută de drum, mulțumită fiind în suflet că a putut să vârși o faptă bună. Ei, nu mersea tocmai mult și numai iacă și vede un păr frumos și înflorit, dar plin de omiz în toate părțile. Părul, cum vede pe fată, zice: Fata frumoasă și harnică, trejește-mă și curăță-mă de omizi, să-i prind și eu bine vreodată. Fata, harnică cum era, curăță părul de uscături și de omiz, cu mari îngrijiri, și apoi se tot duce înainte să-și caute stăpâni. Și mergând ea mai departe, numai ea ca și vede o fântână mâlită și părăsită. Fântâna atunci îi zice: Fată frumoasă și harnică, îngrijește-mă, că ți-o-i prinde și eu bine vreodată. Fata rănește fântâna și o grijește foarte bine, apoi o lasă și-și caută mai departe de drum. Și tot mergând de așa, numai iacă și dă de un cuptior nelipit și mai să se răsăpească. Cuptiorul, cum vede pe fată, zice: Fată frumoasă și harnică, lipește-mă și grijește-mă, că poate ți-o-i prinde și eu bine vreodată. Fata, care știa cât de făcut treabă, nu mai cade coada nimănui, își suflecă răbdi mâncile, călcălut și lipi cuptiorul, îl humuie și îl griji de-ți era mai mare dragul să-l privești. Apoi își spălă frumușal mâinile de lut și porni iarăși la drum. Și mergând de acum și zi și noapte, nu știu ce făcu că se rătăci. Cu toate acestea, nu-și pierdu nădejdea în Dumnezeu, ci merse tot înainte până și într-una din zile diez de dimineață, trecând printr-un codru întunecos, dă de o poiană foarte frumoasă și în poiană vede o căsuță umbrită din niște lozii pletoase. Și când se apropie de acea casă, numai iacă o babă întâmpină pe fată cu blândețe și îi zise: Dar ce cauți prin aceste locuri, copilă? Și cine ești? Cine să fiu, mătușă? Ea o fată săracă, fără mamă și fără tată, poți zice. Și numai cel de sus știe câte am tras de când mama care m-a făcut a pus mâinile pe piept. Stăpân caut și, necunoscând pe nimeni și umblând din loc în loc, m-am rătăcit. Dumnezeu însă m-a povățuit de am nimerit la casa dumitale și te rog să-mi dai sălășluire. Sărmană fată, cu adevărat numai Dumnezeu te-a îndreptat la mine. Da, și te-a scăpat de primejdii. Eu sunt Sfânta Duminică. Da? Slujește la mine astăzi și fi încredințată că mâine n-ai să ieși cu mâinile goale de la casa mea. Bine, măicuță, dar nu știu ce trebuie am să fac. Ei, ia să-mi lai copilașii care dorm acum și să-i hrănești, apoi să-mi faci bucate și când mă întoarce eu de la biserică
să le găsesc nici reci, nici fierbinți, ci cum îs mai bune de mâncat. Bine, maică. Și cum zice, bătrâna pornește la biserică, iar fata suflecă mânicile și se apucă de treabă. Întâi și întâi face lăutoare, apoi iese afară și începe a striga. Hai, copii! Haideți, copii! Hai, veniți la mama să vă laie! Hai, copii, veniți cu toții! Și când se uită fata ce să vadă, vai de mine o grada, s-o umpluse și pădurea foșgăia de o mulțime de balauri și de tot soiul de jivine mici și mari. Însă tare în credință și cu nădejdea în Dumnezeu, fata nu se sperie, ci le ia pe câte una și le lă și le îngrijește cât nu se poate mai bine. Apoi s-a apucat de făcut bucate și când a venit Sfânta Duminică de la biserică și au văzut copiii lăuți frumos și toate treburile bine făcute, s-au umplut de bucurie. Și după ce au șezut la masă, a zis fetii să se sui în pod și să-și aleagă de acolo o ladă, care vrea ea. Și să-și o iei ca simbrie, dar să nu o deschide până acasă la tatăl său. Fata se sui în pod și vede acolo o mulțime de lăzi, unele mai vechi și mai urâte, altele mai nouă și mai frumoase. Ea însă, nefiind lacomă, și alege pe cea mai veche și mai urâtă dintre toate. Și când se dă cu dânsa jos, Sfânta Duminică cam încrețăște din sprâncenii, dar n-are încotro, ci binecuvântează pe fată, care își ia lada în spate și se întoarnă spre casa părintească cu bucurie, tot pe drumul pe unde venise. Când pe drum ea că cuptorul grijit de dânsă era plin de plășinte crescute și rumenite și mâncă fata la plășinte și mâncă hăt bine, apoi își mai ia câteva la drum și pornește. Când mai încolo numai Iaca, fântâna grijită de dânsă, era plină până în gură, cu apă limpede cum e lacrima, dulce și rece cum e gheața. Și pe colacul fântânii erau 2 pahare de argint, cu care o băut la apă până s-o răcoit. Apoi o lua paharele cu sâde și o pornit înainte. Și mergând mai departe, Iaca părul grijit de dânsa era încărcat de pieri galbene ca șara, de coapte și erau și dulci ca mierea. Părul văzând pe fată și-a plecat crengile în jos și i-au mâncat la piere și-au luat la drum cât i-a trebuit. Ei, și de acolo, mergând mai departe, Iaca se întâlnește și cu cățălușa, care acum era voinică și frumoasă, iar la gât purta o salbă de galbeni pe care a dat-o fetei ca mulțămire pentru că a căutat-o de la boală. Și de aici fata, tot mergând înainte, o ajuns acasă la tatăl său. Moșneagul, când a văzut-o, i s-au umplut ochii de lacrimi și inima de bucurie. Fata atunci scoate salba și paharele cele de argint și le dă lui tătânisul. Apoi, deschizând lada împreună, nenumărate herghelii de cai, cirezi de viti, turme de oiezi din ea, încât moșneagul pe loc a întinerit, văzând atâtea bogății. Iar baba a rămas opărită și nu știa ce să facă de ciudă. Fata babe atunci și-a luat inima în dinți și-a zis: Lasă, mamă, că nu-i prea dată lumea de bogății. Mă duc să-ți aduc eu mai multe. Și cum se și pornește, cu ciudă, trăznind și pleznind. Merge ea cât merge, tot pe acest drum pe unde fusese fata moșneagului și se întâlnește și ea cu cățelușa cea slabă și bolnavă. Marș de aici, marș! Dă și ea de părul cel tixit de omidii, de fântâna cea mălită și sacă și părăsită, de cuptiorul cel nelipit și aproape să se resăpească. Dar când o roagă și cățelușa, și părul, și fântâna, și cuptiorul, ca să îngrijească de dânsele, ea le răspunde cu ciudă și în bătaie de joc. Da, cum de nu, că nu mi-o-i feșteli eu mânuțile tăticuții și mămicuții. Multe sluji ați avut ca mine, e las-mă în pace, e plec de aici. Atunci, cu toate le știind că mai ușor ar putea căpăta cineva lapte de la o vacă stearpă decât să te îndatorească o fată alintată și lenișă, au lăsat-o să-și urmeze drumul în pace. Și n-au mai cerut de la dânsa niciun ajutor.
Ei, și mergând ea tot înainte, au ajuns apoi și ea la Sfânta Duminică. Dar și aici s-a purtat tot hursus, cu obrăznicie și prostește, în loc să facă bucatele bune și potrivite și să laie copiii Sfinte Duminici, cum i-a lăut fata moșneagului de bine. Ea i-a opărit pe toți, de țăpau și fugeau nebuni de usturimi și de dureri. Apoi bucatele le-au făcut afumate, arsă și sleite, de nu mai era de chip să le poată lua cineva în gură. Și când a venit Sfânta Duminică de la biserică și-a pus mâinile în cap, deși ei și-au găsit acasă. Dar Sfânta Duminică de blândă și îngăduitoare nu a vrut să-și pui mintea cu șturlubatică, școlenișă de fată ca aceasta. Și i-a spus să se suie în pod, să-și aleagă de acolo o ladă care i-o plăce. Și să o ducă în plata lui Dumnezeu. Fata atunci s-a suit și a ales lada cea mai nouă și mai frumoasă, căci îi plăcea să iei cât de mult și cei mai bun și mai frumos, dar să facă o slujbă bună nu-i plăcea. Apoi, cum se dă jos din pod cu lada, nu se mai duce să-și iei ziua bună și binecuvântare de la Sfânta Duminică, și pornește ca de la o casă pustie și să tot duce înainte. Și mergeau de pârâiau călcăile de frică să nu se răzgândească Sfânta Duminică, să pornească după dânsa, să o ajungă și să iei lada. Și când ajunge la cuptor, frumoase plăcinte erau în trânsă. Dar când se apropie să iei din trânsele și să-și prindă pofta, focul arde și nu poate lua. La fântână așa-și gerea păhăruțele de argint. Nu-i vorbă, erau și fântâna aprinde cu apă până în gură. Dar când nu au vrut să pui mâna pe pahar să iei apă, paharele pe loc s-au cufundat. Apa de fântână într-o clipă a secat și fata de sete s-a uscat. Când prin dreptul părului, nu-i vorbă că parcă era bătut cu lopata de piele multe și avea. Dar credeți că a avut fata parte să guste vreuna? Căci părul s-a făcut de 1000 de ori mai înalt de cum era de ajunsese crengile 9 ori. Și atunci, ea scobește fata babii în dinți. Și mergând mai departe, ea ca se întâlnește cu cățălușa, salbă de galben avea la gât. Dar când o vrut fata să i-o iei cățălușa, o mușcat-o, de-o rup degetele și n-a lăsat-o să pui mâna pe dânsa. Își mușca fata acum degetuțele mămucuții și ale tăticuții. De șiudă și de rușine, dar n-avea și face. În sfârșit, cu mari și-au ajuns iași acasă la măsă. Dar și aici nu le-au ticnit bogăția, căci deschizând lada, o mulțime de balauri au ieșit din trânsa și pe loc au mâncat pe babă, cu fată, cu tot. De parcă n-au mai fost pe lumea asta. Și apoi s-au făcut balaurii nevăzuți cu ladă, cu tot. Iar moșneagul a rămas liniștit din partea babii și avea nenumărate bogății. El o mărita pe fiică sa după un om bun și harnic. Cucoșii cântau acum pe stâlpii porților, în prag și în toate părțile, iar găinile nu mai cântau cocoșăște la casa moșneagului să mai facă arău, că apoi atunci nici zile multe nu mai aveau. Numai atâtea, că moșneagul o rămas pleșuf și spetit, de mult ce-l netezăsă baba pe cap și deșercat în spatele lui coșiorba. Dacă-i copt malaiul. Și-am încălecat pe o roată și v-am spus povestea toată.